Bună dimineața! Bună dimineața! Ora 7:00. Suntem în 8 octombrie și o zi binecuvântată de vineri. Tuturor celor care astăzi, vineri, beau doar apă și o cafea, să aveți o zi absolut aliniată cu voi și cu această decizie excelentă pentru corp, minte, pentru tot ce înseamnă metabolism, pentru neurogeneză, pentru tot corpul și toată starea. Pentru cei care n-ați încercat niciodată vinerea, ziua de apă, să știți că noi aici pe grup facem asta, suntem mulți care bem doar apă și o cafea vinerea și e un mod de viață, poate fi intermittent fasting-ul introdus în discuție, poate fi pur și simplu încrederea că poți să faci ceva în corpul tău, cu siguranță, care îi face bine și care, mai mult decât atât, te crește pe tine ca om prin puterea pe care ți-o dă făcând acest lucru. Dragii mei, este vineri, încep activitatea la ora 8, am o zi plină, dar în același timp mă bucur de ziua de vineri, ca de fiecare dată. Vă salut pe toți cu drag și am o propunere pentru acest weekend. Una, cumva, una mai profundă, pentru că în general în weekend așa asta e intenția mea, să te las cu un gând mai adânc pe care să-l cercetez toate zilele acestea 3 care urmează. Discret, evident, discret inserat în viața ta. Astăzi aș vrea să te îndemn să te gândești ce iubești. Astăzi te îndemn să te apleci în zilele următoare care vin, cele 3 zile, astăzi, mâine și poimâine, asupra lucrurilor pe care le iubești, asupra activităților pe care le iubești, asupra oamenilor pe care iubești, asupra ceea ce iubești tu. Pentru că pregătesc partea de evoluție din workshop-ul Femeia din 16 octombrie și pentru că în momentul acesta, challenge-ul din viața mea este legat de iubire, cumva. Este despre iubire viața mea. Și când spun iubire, mă gândesc la năzuința omului spre tot ceea ce este bun și frumos, cumva, spre tot ceea ce este vrednic de dorit, așa cum spune în cartea de învățătură creștină. Subiectul ăsta vine, poate și pentru tine, bine venit, când te gândești la evoluție, când te gândești la aliniere în virtuțile teologice, după credință și nădejde, a 3-a virtute esențială omului spre mântuire este această iubire. Ce iubești tu? Ce-ți place să faci? Du-te toate aceste 3 zile spre ce iubești. Uite, mă gândeam că atunci când eram mică aveam un citat preferat: iubesc oamenii și tot ceea ce poate face fericit un om. Doamne, și era scris peste tot. A fost o perioadă de timp în care am uitat am uitat aceste cuvinte și apoi mi-am reamintit undeva după 30 de ani. Cât ecou poate să aibă ceva ce la 14-16 ani scriam pe bănci în oracole, cât ecou poate să aibă în viața mea acum. Iubesc oamenii și tot ceea ce poate face fericit un om. Iubesc să fac sport, n-am făcut sport de 2 săptămâni după cursa de 14 km și de câteva zile tot îmi doresc și i-am propus Saskiei să mergem pe stadion să alergăm, așa că se va întâmpla asta. Iubesc să citesc, iubesc familia mea, iubesc să stau împreună cu ei, poate iubești să gătești, poate iubești să citești, poate n-ai mai făcut de mult niște lucruri pe care le iubești sau iubești să le faci. Hai să vedem în weekendul acesta despre ce este atunci când te gândești la iubire în viața ta, despre ce activități, la ce te oprești cu gândul când te îndemni să te uiți în viața ta spre ce iubești. Poate e un subiect care ți se pare ușor, poate e un subiect care ți se pare prea greu, poate că nu știi de unde să pornești, poate că e bine să pornești și de la o ceașcă de ceai sau de la o ceașcă de cafea și un pahar cu apă pe care le savurezi în tihnă și poate cu un pix și o foaie de hârtie îți notezi ce iubești acum în viața ta, pe cine iubești cu adevărat acum în viața ta. Ce iubești să faci în viața ta? Despre ce este iubirea în viața ta?
după credință, după nădejde, dragostea, care înseamnă plecarea spre tot ceea ce este de dorit, frumos și bun în viețile noastre, este năzuința noastră spre mântuire. Așa de fain ar fi dacă am iubi, pentru că ne-ar trebui atât de puține ca să trăim. Când iubești, îți trebuie puțin ca să trăiești. Știi cum ești când ești îndrăgostit. E doar o chimie, o să-mi spui. Dar atunci când ești îndrăgostit, nu-ți trebuie nici mâncare, nu-ți trebuie nimic, pentru că ești plin de iubirea ce o porți celuilalt. Dacă am iubi, ne-ar trebui mult mai puțin ca să trăim. Eu astăzi asta îți propun, să vezi cum e iubirea în viața ta. Și mă rog pentru tine să găsești tainice gânduri, tainice stări, să te așezi în ele și să te bucuri, să-i bucuri pe ai tăi, pentru că este despre dăruit celorlalți. Și să fie 3 zile minunate, învăluite, așa, în iubire. Eu te și pregătesc, pentru că în weekendul viitor, cei care veți fi parte la workshop-ul Femeia, vom continua cu această provocare a iubirii în prezentarea mea legată de evoluție. Mulțumesc tuturor celor care sunteți aici cu mine, mulțumesc pentru că ne însoțim, pentru cuvintele frumoase, pentru faptul că suntem aici un grup de oameni vrednici, cu valori frumoase, care cumva de mână ne zorim ca să trăim frumos și mai mult decât atât în toamna asta suntem provocați cu toții să ne descoperim superputeri. Una dintre cele mai mari superputeri este cu siguranță iubirea, da? Ligia, iubesc orice moment petrecut lângă copiii mei, da, orice moment în care suntem în liniște, aliniate cu noi, vreau să mai te gândești ce mai iubești mult, mult, Ligia, ce e legat poate mai puțin de oamenii din jur și e doar de sufletul tău. La fel, fiecare dintre noi. Vă îmbrățișez, vă doresc o zi clară de apă, da? Cornelia, te iubesc, îți mulțumesc, vă îmbrățișez pe toate, mă uit că mai mi-apare sunt câteva cuvinte pe care le văd, vă îmbrățișez, să aveți o zi de vineri clară de apă și cafea, cei care faceți asta, și un weekend în care iubirea, lăsați-o să vă învăluie, să vă arate și să puteți să descoperiți tainicele stări pe care le crește în noi și ne crește ca oameni. Vă iubesc, vă îmbrățișez, weekend minunat, Doamne ajută!